Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Care este asemănarea sau ce legătură are o fermă de pui cu intensiva de pomi, cu livezile mari, cu pepinierele mari, cu locurile în care se face o producție intensivă de fructe? Nu, n-am luat-o pe arătură, n-am probleme cu capul, pentru că așa aș putea fi catalogat. În schimb, vreau să facem o analogie. O analogie foarte scurtă și să discutăm puțin despre fermele de pui și intensivele mari, acolo unde se produc tone, sute de tone de mere. Cam care ar fi legătura între acestea două? Și haideți să începem cu ferma de pui, așa cât cunosc eu. Ei bine, încă din stadiul incipient, atunci când se ia ouă acela și se pune la incubator, ouă acela provine dintr-un hibrid, adică el este hibridizat între niște rase de găini sau ce fac ei acolo, pentru că nu sunt expert în acest domeniu, care dau un randament foarte bun. Adică, pentru producția de carne se folosește un anumit tip de hibrid, iar pentru producția de ou, un alt tip de hibrid. Astfel, încă din stadiul de ou, se folosesc hibrizi, da? Păi, ce legătură are cu pomii? Ei bine, pentru producția care va merge de material sădător în intensivele mari, portaltoiul și altoiul provine, la fel ca în cazul ouălor, din hibrizi. Adică dintr-un material săditor hibridizat, care să facă față, să producă și să facă niște fructe foarte bine în viitor, care sunt de o calitate extraordinară și vandabilă. Trecem înapoi la chestia asta cu ferma de pui și iese puiul, începe să crească puiul. Încă din prima zi el este vaccinat și este început să fie tratat sub toate formele posibile pentru toate bolile respective. Și asta continuă până când puiul ajunge aproape de maturitate, la maturitate, da? Ce legătură are asta cu pomii? Ei bine, încă din momentul plantării portaltoiului și altoirii propriu-zise pe pom, se fac o grămadă de tratamente pentru ca acest pom să crească bine și să nu se îmbolnăvească, pentru că de asta facem și la pui. Dacă ar intra un virus, automat toți puii vor muri. La fel și în pepiniere, unde se creează materialul sădător, la fel se tratează portaltoiul și altoiul propriu-zis, individul propriu-zis, cu tot felul de substanțe pentru a nu se îmbolnăvi și a se dezvolta foarte bine. După aceea revenim iarăși la pui. Ca să crească foarte bine, fie că vor să facă ouă, fie că vor să facă carne, vor fi hrăniți. Și vor fi hrăniți într-un mod excepțional, cu tot felul de concentrate și cu tot felul de chimicale, tot felul de nenorociri, pentru că ăla în 2 luni de zile sau, nu știu, în 30 de zile trebuie să atingă nu știu câte kilograme pentru a fi sacrificat, nu? Ei bine, asta se întâmplă și cu pomii din pepiniere. Ei vor trebui hrăniți foarte bine pentru a se dezvolta, pentru a putea fi vânduți, nu? Ei, revenim iarăși la găinile noastre și la ouăle noastre, așa cum s-ar spune, și ajunge puiul la maturitate. Atunci când el dă productivitatea, fie că vorbim de ou, fie că vorbim de carne. Productivitatea lui înseamnă în carne, în cât de greu s-a făcut, cât de mare s-a făcut. La fel și cu pomul. Ajunge la maturitate și atunci începe să producă. Ei bine, ce legătură are astea două? Puiul acela, ca să ajungă la maturitate, a fost hrănit, așa cum am spus mai devreme, cu tot felul de chimicale și cu tot felul de chestii pentru ca el să se dezvolte foarte bine și după aceea va fi sacrificat pentru a ajunge în magazine, spre valorificare. Nu am nimic cu pasărea de cumpărat. Și eu uneori mai cumpăr. Chiar dacă cumpăr o calitate mai bună, cumpăr, că n-am de unde atâtea găini să cumpăr. Deși eu sprijin foarte mult și vă sfătuiesc pe dumneavoastră să sprijiniți producătorii autohtoni. Mergeți la oameni la țară și cumpărați de la ei, pentru că știți ce cumpărați și cumpărați produse de calitate. Așa fac și eu. 90% din produsele pe care le consum eu și familia mea provin de la oamenii de la țară, oamenii care cresc. Dar să revenim la pomii și la găinile noastre. Ei bine, aici este secretul. Un pom în intensivele mari, încă din stadiul incipient, este creat hibridizat. Este tratat non-stop, este hrănit non-stop și trebuie să întreține în anumite condiții pentru ca el să ajungă la fructificare. După ce ajunge la fructificare, pe tot parcursul ciclului vegetativ în care se dezvoltă această fructificare și atunci când culegem merele, el va fi tot timpul hrănit cu tot felul de, stropit cu tot felul de, îngrijit cu tot felul de, la fel ca puii din fermele avicole. Aici am vrut să ajung. Ei bine, dacă tu mergi și iei un pom dintr-o
pepinieră, dintr-o intensivă, tu va trebui să aplici aceleași tratamente cum se aplică în intensivele mari pentru că tu să ai un pom sănătos și o producție bună. La fel ca fermele de găini. În schimb, dacă tu iei un pom și mergi pe imunitatea pomului respectiv și pe sănătatea lui, atunci vei avea fructe de calitate, vei avea un pom rezistent, dar nu va trebui să-l hrănești și să-ți otrăvești solul din grădină cu tot felul de stropiri. De exemplu, ce-ar fi ca eu în curtea mea să dau tot timpul 14 stropiri. Insecticide, ierbicide, fungicide. Păi mi-aș otrăvi pământul. Pentru ce? Așa mă duc și cumpăr direct din comerț și nu mai merită efortul pe care îl facem. Și de asta am vrut să fac această analogie. Să înțelegeți că noi pe acest canal, sau eu pe acest canal, promovez o agricultură autentică. Cel puțin în partea de pomi sau de partea de cultivare de legume sau orice ține de latura agriculturii mici lângă casă, eu promovez naturalul. Și de aceea ar fi bine să căutați să vă învățați să altuiți. Să vă căutați materiale portaltoi sălbatici pe care altuiți un pom și care nu va trebui sacrificat așa cum facem cu puiul, pentru că așa se întâmplă și în intensivele mari. După producția de 10-15 ani, pomul acela este tăiat, este aruncat și înlocuit. Noi în grădina noastră vrem să avem niște pomi care să ne producă cel puțin 20-30 de ani de aici încolo fructe și de aceea vă îndemn și vă sfătuiesc pe cât posibil să încercați să căutați portaltoi sălbatici, să învățați să vi altoiți dumneavoastră și să vi puneți în grădină și să aveți niște fructe sănătoase, pentru că acei pomi vor fi liberi oarecum de agenți patogeni, vor fi imuni, se vor dezvolta bine și nu vor necesita stropiri. Cam asta este diferența sau asemănarea, de fapt, și de drept, între o fermă agricolă, într-o producție de intensivă la pui și o producție intensivă la pomi. Ambele sunt tratate, hrănite, până își face producția respectivă, după care sunt înlăturate și iarăși vine ciclul celălalt vegetativ. În schimb, ceea ce vă pot spune este că pe nimeni nu interesează că puiul acela este plin de tot felul de chestii pe care îl mâncăm noi și totodată, la fel vă asigur că nici fructele care vin cu 100.000 de tratamente pe masa dumneavoastră nu interesează pe nimeni dacă voi le mâncați și faceți acumulare în organism de substanțe toxice, de metale grele și așa mai departe. Așa că, nu știu, dumneavoastră faceți cum credeți de cuvință, dar măcar trageți un semnal de alarmă, documentați-vă și o să vedeți că am dreptate în ceea ce spun. V-am pupat, dragi prieteni, până la următorul videoclip, să ne revedem cu bine și, nu știu, dumneavoastră alegeți. Interesant, nu? Chiar nu credeam că o fermă de pui poate fi asemănată cu o fermă de pom fructifer, dar uite că putem găsi destule legături. V-am pupat!